Domnule Ilie Șervănescu, vă rog. Eu cred că și startul în Libia e deja pierdut. E pierdut? Băieții aia s-au dus acolo ca să ia caimacul. Dacă nu le-a luat americanii deja. Iau ei caimacul, dar nu putem să luăm și noi măcar zațul? Și eu vă întreb care noi. Statul român. Păi statul român nu sapă petrol. Statul român în petrol nu mai există, domnul. Înțelegeți? Dumneavoastră știți din partea statului român... Îmi dați voie să vă spun cine ceva. negociază recuperarea datoriilor? Statul trebuie să existe pe jucătorii lui. Statul român nu mai are jucători. Nu poți, de-aia nu exploatăm sau nu valorificăm nici piața minunată care ni s-a deschis a Uniunii Europene. Că nu avem jucători. Pentru că când am fost primiți în Uniunea Europeană, ni s-a spus, băieții, vreți să vă integrați? Dați-ne nouă economia. Și le-am dat-o. Și atunci noi cu ce să jucăm pe terenul Uniunii Europene? Sau cu ce să jucăm cu Libia sau cu Irak? Astea sunt povești, eu am impresia că vorbim despre altceva. În primul rând, apropo de datorii, ca să mă întorc la datorii, în primul rând, majoritatea țărilor față de care avem noi creanțe, sunt în faliment. Deci nu poate să dea nimeni nimic, niciun ban. Asta. În al doilea rând, la clubul de la Paris am fost tratați... Libia nu e în faliment. Îmi dați voie. Libia e vorba de altceva. Irakul nu era în faliment. Îmi dați voie să vă spun. Sigur. În ce privește... Păi hai să o luăm cu Irakul. Că fiecare caz e un caz apart. Cu Irakul ne-au pus prietenii noștri internaționali. Deci, băi, dar voi nu participați nimic. Păi și-am trimis soldați. Pentru asta. Și ne-a pus prin clubul de la Paris să le tăiem și datoria care o aveau față de noi. În schimb, în momentul când a fost vorba să ne ducem să luăm și noi niște contracte, ei aveau jucători și noi n-aveam jucători. Și atunci, dați voie. Păi vă dau voie, dar nu merge așa. Adică cu oamenii ăștia, clubul de la Paris, cine vorbește din partea României? Păi dacă noi suntem o anexă și alții sunt stăpânii, nu se poate să iasă decât ce a ieșit, domnule. Așa se întâmplă și cu Libia. Păi dacă n-ai fost acolo cu armată, nu poți să iei nimic de acolo. Ți-au luat-o alții înainte. Dom'le, trebuie să fie foarte clar. Trebuie să ne uităm la statutul care există al României. În 2005, îmi pare foarte rău, România nu mai exista. Nu mai exista, domnul. Domnul Băsescu și să-i spună, cui să-i spună în Libia, dom'le, dă-ne datorie. Ăia zic, cine-i dumneata? M-ați înțeles? Dom'le, eu am văzut astăzi că președintele Franței și primul ministru al Angliei au știut la cine se duc. Ăia au armată, domne, ăia se duc acolo. Domne, vrei să-mi dai datoria? Că dacă nu te rad. Nu știu, dar alții pot să-și recupereze datorile din Libia în afară de Franța și Anglia? Numai ăștia pot, bineînțeles. În rest nimeni nu pupă nimic? Sunteți convins de asta? Decât fărâmitori. Asta e viața, domne.